Salutare, dragilor! Sunt Ioana și azi vă duc cu mine într-una dintre cele mai intense etape de până acum. Ridicarea pereților de la etaj, scara interioară și finalizarea celor două terase ale casei noastre pasive. O să vedeți cât ne-au costat, în cât timp le-am făcut, ce provocări am avut cu tehnologia ICF Isodom și dacă ne-au ajuns toate elementele. Cum era să-mi pierd drona și cum am prins unul dintre cele mai frumoase apusuri din viața noastră, fix pe șantier. Dacă sunteți aici pentru detalii tehnice, costuri reale și puțin haos organizat, rămâneți aproape. Hai să începem! După finalizarea plăcii peste parter și după o pauză necesară de aproape o lună, trecem la construcția pereților de la etaj. Puteți vedea cum am construit fundația, pereții de la parter și placa peste parter în episoadele dedicate. Prima zi de lucru a fost o zi veritabilă de vară. În toată etapa am avut vreme foarte călduroasă, multe grade și la umbră, însă, din păcate, nu prea avem umbră. În casă era evident niște apă de la ploi. Nu se putea altfel. S-a început cu scoaterea popilor, apoi s-a continuat cu decofrarea plăcii și a stâlpilor de rezistență. Pe șantier ne-am mai și distrat. S-a glumit, s-a dansat, dar s-a și muncit. Și când a făcut fundația de ne-am urcat pe ea prima oară. Da, ne-am bucurat. Puteți observa placa fără grinze aparente și dansul fericirii efectuat de Alex. Au început să urce elementele de cofraj Isodom și fierul la etaj. S-au apucat să facă primul rând de cofraje izolatoare. Elementul exterior de 25 de cm vine perfect peste izolația pereților de la parter și a plăcii peste parter la fața din interior. Deci, avem o izolație termică continuă de la fundație către pereții de la etaj de 25 de centimetri. S-a început și fasonarea fierului. În dreptul golurilor de ferestre, la cele ce pornesc de jos, se taie mustățile lăsate.
A doua zi, echipa a continuat fasonarea fierului și s-a apucat de legarea fierului ce va intra în armătura pereților. S-a început cu barele de fier verticale de-a lungul pereților. Acestea se prind de mustățile montate anterior la pereții de la parter, ce au trecut prin placă și au ieșit la etaj. Jontarea sau, cu alte cuvinte, suprapunerea între mustăți și barele verticale este de 60 de diametre în funcție de diametrul barelor. La o bară cu grosimea de 10 mm rezultă că ne suprapunem cu barele de fier 60 de cm. Înălțimea etajului este de 2,5 metri. Barele verticale se ridică exact înălțimea nivelului etajului. Noi am optat pentru pereți ceva mai înalți și nu mansardă, cum ne doream inițial, și asta ne-a permis să avem ferestre pe toate laturile, desigur cu costurile aferente. Apoi se continuă cu armătura de fier și adăugarea elementelor izodom. Fiecare element izodom exterior de 25 de cm este prins prin conectori de elementul interior de 5 cm. În interiorul cofrajelor sunt 15 cm unde se montează armătura și unde se va turna betonul ulterior. Armătura de fier se face conform proiectului de rezistență. S-a folosit foarte mult fier, ce are dimensiunea între 8 și 10 mm. S-a fasonat și s-a legat manual. Stâlpii sunt integrați în diafragma de beton, au bare cu diametrul de 14 mm și sunt poziționați la intersecția axelor. Barele de fier orizontale se leagă de cele verticale. Pentru cei care nu au urmărit episodul cu pereții de la parter, o să vă dau câteva informații pe scurt. Noi am ales tehnologia izodom. Aceasta este o tehnologie folosită pentru construirea structurii casei izolate termic și are certificat de componentă pentru case pasive, ce se poate verifica ușor pe site-ul Passive House Institute. Pentru că deja era foarte cald și nu mai puteai să mai stai în container, tata și Alex s-au apucat de o lucrare provizorie, să pună niște polistiren pe acoperiș. Acestea au fost luate pe sus la o furtună viitoare, dar au rezistat cât să ne creeze puțin confort. Mult spus, pentru că nu a făcut minuni. Nu poți să stai. Foarte cald. Măcar un pic, ideea e că mâine ar trebui să vadă diferența, știi? Că se răcească un pic și să nu se mai încălzească. Și acum, că teoretic și acum să nu încingă atât de tare. A treia zi s-a început și cofrarea golului de la casa scării interioare. În zona scărilor s-au lăsat mustăți care să iasă atât din fundație cât și din placa peste parter. Mersi. Toată lumea arde de sfântul meu.
mare bucurie acum că puteam urca pe cofraș până la etaj și nu ne mai chinuim pe scară. Crescătorile, te-am prins pe cameră. Dacă cu cine să le împrofaci? Nu se mă... Zi s-a continuat cu pereții. Ridicarea pereților e ca o joacă și e foarte satisfăcător să privești cum se construiesc ca într-un joc de Lego. Elementele Isodom sunt livrate sub formă de module ușoare, care se asamblează direct pe șantier. Acest sistem modular permite o armare corectă și o turnare sigură a betonului, conform normativelor de construcție din România. Elementele Isodom sunt făcute din materia neopor de la BASF. Leierea elementelor se face doar pe marcaje existente, care sunt din 5 în 5 cm. Dacă se taie diferit, nu se mai îmbină elementele. Ce se taie se refolosește la rândul următor și de aici rezultă pierderi de materiale mici. După ridicarea pereților, se cofrează golurile de la geamuri și uși, astfel încât să nu curgă betonul la turnare. De asemenea, se pun pe pereții din interior scânduri de lemn, ca să nu existe surprize la turnarea betonului, deoarece acesta se vibrează, iar presiunea crește. S-au montat schele reglabile de sprijin la 1 metru pe fiecare perete pentru a menține verticalitatea pereților. Totul rămâne pe poziții de la turnare până la întărirea betonului. La ridicarea pereților se ține cont de golurile de la geamuri. Fiecare gol are în loc de buia în drug o armătură suplimentară făcută în partea de sus. Desigur, aici e important să faci o măsurătoare să te asiguri că toate golurile sunt unde trebuie. Greșeli există pe șantier, de la oboseală e uman și normal. Niciodată nu strică încă o pereche de ochi. Alte detalii tehnice ale elementelor de cofraj Isodom sunt: pentru conductivitatea termică avem un lambda de 0,030 W pe metru Kelvin și aceasta este mai mică ca la alte materiale izolatoare. Coeficientul de transfer termic U ajunge până la 0,10 W pe metru pătrat Kelvin, iar elementele de cofraj izolator din neopor sunt ignifugate și nu propagă focul. Să vă arăt puțin și zona unde ne-am petrecut noi timpul pe șantier. Zona de relaxare. Alex a fixat în pământ balansoarul ca să nu fie dărmat la vânturi puternic. Zona de luat masa. De spălat. Și o zonă unde aveam un butoi. 2 butoi. Unul plin cu apă să se spele băieții. Ne spălăm și noi. E biroul nostru. Și haosul din container, unde avem materiale mici, o masă unde să lucrăm pe laptopuri, o saltea pe care să ne întindem dacă nu mai putem și un ventilator care să ne mai ajute cu temperatura extrem de ridicată. În ziua 4 s-a lucrat pe mai multe fronturi. Frontul 1 s-a continuat cu scara interioară. S-a tăiat polistirenul interior în zona podestului pe o lățime de 20 de cm ca să se prindă armătura în el. Se dau găuri în zona peretelui și apoi cu ancoră chimică putem fixa barele de fier verticale. Bine, nu se dar nu știu ce să fac. Mă fac și cameraman. Ioana cameraman a sunat. Dar Silviu cameramanul în nicio casă.
Scarele verticale se prind de mustățile lăsate din fundație și planșeu și apoi se vine cu bare orizontale. Se pun și distanțieri la bază. Frontul 2. În același timp s-a decofrat și terasa din spatele casei și s-a început cofrajul pentru scările acesteia. Apoi s-a continuat cu armătura de fier și s-a lucrat și legat. Aveam deja mustăți lăsate pentru a se prinde cu armătura scărilor. Frontul 3. S-a început și săpătura de la terasa din fața casei de la intrare. Apoi s-a cofrat și s-a început armătura de fier pentru grinzile de la terasă. S-au mai adăugat 5 cm de polistiren ca să ajungem în zona fundației la 25 de cm de izolație. Terasa nu se prinde în fundație pentru a nu exista o punte termică, izolația la casă fiind continuă și neîntreruptă. Acesta este unul dintre principiile casei pasive. Frontul 4. Continuarea pereților de la etaj. Deoarece au fost mai multe elemente de finalizat în această etapă, s-a lucrat până târziu la scara interioară, mai specific la cofrarea treptelor. Am prins chiar și apusul și deși eram toți foarte obosiți, eram foarte fericiți pentru că era primul apus prins în casa noastră. A 5-a zi a fost o zi intensă. S-a muncit mult și azi ca să fim gata pentru turnarea betonului. S-a securizat cofrajul de la scările terasei din spatele casei. S-a finalizat și terasa de la intrarea din casă. S-a continuat și cu finalizarea pereților, armarea, cofrarea și îndreptarea. Cofrarea pereților și a golurilor de la ferestre se face cu lăsarea spațiului în partea de jos a parapetului pentru vibrarea betonului. Elementele izodom au fost refolosite și din ce s-a comandat s-a folosit tot. Nu au mai rămas foarte multe elemente de 25, doar elemente de 5 au rămas vreo 2 baxuri. Totul e pregătit pentru turnarea betonului. Curat. Până a venit betonul, s-a scos și folia de la placa peste parter. A venit elefantul în jur de 16:30 și eram foarte emoționați pentru că nu mai avem mult. A început turnarea. Primul beton din elefant s-a turnat în terasa de la intrare și apoi s-a continuat cu scara interioară.
S-a început de sus în jos și s-a vibrat bine, apoi s-a nivelat fiecare treaptă. Folosit un beton C20x25 sau B350 după denumirea veche, cu o dimensiune maximă de 8 mm și am comandat o cantitate de 19 m3. La pereți, betonul se tornă în straturi de 50-75 de centimetri și se vibrează fiecare strat pentru a se elimina segregările. La geamuri se lasă un mic gol la cofrare pentru a se putea vibra betonul în parapetul ferestrei. Grosimea pereților este de 45 de centimetri și sunt formați din următoarele straturi. La exterior, element izolator izodom 25 de centimetri, beton armat 15 cm și 5 cm element izolator la interior. Deci avem pereții ridicați, gata izolați, fără alte etape necesare. În timpul turnării și vibrării, datorită fluidității mai mare a betonului, a curs pe la parapetul ferestrelor de la băi, prin golul lăsat. Dar s-a stupat repede golul și betonul curs a fost pus într-o robă și vărsat la terasa de la intrarea în casă. În timp ce se turna betonul, la un moment dat vorbesc cu șeful de echipă, care îmi spune că nu ne mai ajunge betonul. Era deja trecut de ora 5. În acel timp, eu filmam cu drona. M-a luat panica, știam că e prea târziu, dar am zis să sun repede la beton. În toată agitația și panica, uit că drona era în aer și scot telefonul din controller. Mă pun pe sunat și sper din tot sufletul că se mai poate face ceva. Din păcate, stația era închisă, așa că nu mai puteau să ne mai aducă beton. Am fost cam dezamăgită, la fel și drona mea, care s-a deconectat, s-a rotit în cerc și și-a luat zborul în văzduh spre meleaguri necunoscute. Pentru cei care nu știu, modelul nostru de dronă se controlează prin telefon, care este conectat la un controller. Eu scoțând telefonul, aceasta nu mai era conectată la nimic, așa că și-a luat singură propriile comenzi. Era liberă. A trecut puțin timp până să realizez ce greșeală am făcut, așa că am conectat iar rapid telefonul la controller și m-am rugat să o pot aduce înapoi. Din panică am oprit și filmarea, însă ajunsese deasupra unui lan de porumb. Din fericire, după câteva minute de încercări, a răspuns la comenzi și noroc că se vedea elefantul în zare, așa că mi-am dat seama de direcție și am reușit să o readuc în șantier
până când nu i s-a consumat de tot bateria. Lecții învățate. 1. Aveți grijă la dronă și nu deconectați telefonul de la controller în timp ce o folosiți. 2. Dacă aveți turnare de beton în a doua parte a zilei, spre seară, asigurați-vă că aveți cantitatea necesară, pentru că dacă se închide stația, nu mai primești beton în plus. Desigur, atunci când ai multe elemente de turnat, e puțin mai dificil de calculat, dar să fiți atenți. În elefant rămâne la final o cantitate mică de beton ce trebuie aruncat undeva. Noi am ales să îl luăm și să îl punem la terasa din fața casei. Betonul a ajuns pentru pereți, ce era important, și apoi s-a turnat ce a rămas în terasa de la intrarea în casă. Nu a fost de ajuns însă, așa că soluția a fost să înfigem bare de fier de care să ne legăm cu armătura la următoarea turnare. Așa că acum arată mai mult ca o capcană decât o terasă. Terasa o să fie acoperită, așa că s-au pus și niște suporți metalici pentru viitorii stâlpi. Deci, concluzia e că nu ne-a ajuns betonul ca să finalizăm terasa de la intrare și nici scările de la terasa din spate. O terasă neterminată nu e capăt de lume. La pereți s-au înfipt în beton tije metalice de care se va prinde cosoraba. Și am reușit să terminăm și etapa asta. Echipa a muncit mult și chiar dacă nu am terminat ce ne-am propus, am decis că se va finaliza tot la etapa următoare, la etapa cu acoperișul. A rămas să udăm terasa și scările des în următoarele zile, fiind deja vară și căldură mare. Am revenit și în weekend și ne-am bucurat de faptul că aveam deja toți pereții casei și că puteam urca pe scara noastră la etaj. Cu toate provocările, aveam un sentiment de fericire de nedescris. Practic, peretele turnat are deja inclusă și izolația termică și astfel elimină următoarele etape de tencuire și montare termosistem pe care trebuie să le faci în cazul construcției unei case pe zidărie, spre exemplu. Nici pe cade la ferestre nu mai e nevoie, deoarece se montează direct pe elementul izolator exterior. Desigur, dacă vrei o casă să fie eficientă termic și la un standard de NZEP sau pasiv. Costurile strict pentru ridicarea pereților sunt următoarele: manoperă, elementele izodom, fier, beton, în total de 20.050 de euro. Nu am inclus aici costurile pentru terasă, le voi spune într-un alt video. La aproximativ 8 zile începe o furtună cu o ploaie torențială și ne afectează camera din fața casei. A intrat apă și s-a făcut condens și nu se mai vedea bine. Am venit să aducem niște materiale la casă și să o inspectăm puțin, însă nu se vedea nimic. Din fericire, și-a revenit. Și etapa asta a fost o etapă foarte frumoasă, deoarece aveam deja casa ridicată. Mai trebuia doar să-i punem o căciuliță. Durata lucrărilor pentru această etapă a fost de 5 zile. Dragilor, fiecare construcție e unică. Eu vă arăt experiența noastră cu izodom pentru casa pasivă Acasito și vă recomand
mereu să discutați cu specialiști pentru proiectul vostru. Suntem pasionați, nu profesioniști în construcții și împărtășesc cu drag ce am făcut și ce învățăm pe parcurs. Dacă ți se pare util ce vezi aici, apasă butonul de subscribe și butonul de like. E gratuit, iar pe mine mă ajută enorm să continui acest proiect. Dacă ai întrebări, nu ezita să le lași în comentarii. Cu toate provocările, casa noastră are acum 2 niveluri. În videoul următor o să vă arăt cum am pus căciula, acoperișul și cum finalizăm terasele. Până atunci, vă doresc multă sănătate, succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos!